A fost a patra duminică în care zeci de mii de oameni din toată țara au ieșit în stradă să-și strige nemulțumirile. Nu au fost împiedicați nici de ploaia care a căzut la Timișoara, nici de jandarmii care au încercat să-i țină într-un loc atunci când au blocat un bulevard. Ei au cerut retragerea legilor justiției și modificarea noului cod fiscal și ei au promis că nu vor renunța la proteste până când guvernanții nu îi vor asculta. În caz contrar, cer demisia tuturor responsabililor și organizarea de alegeri anticipate. Anticipate! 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 Nu ne lăsăm! Nu abandonăm! Nu ne lăsăm! Nu abandonăm! Demisia guvernului Tudose! Niște nemernici. Sunt hoți. Vor să ne pună pielea pe băți. Vor să ne aducă în situația Coreei de Nord. Vor să ne vadă îngenunchiat. Oamenii nu mai vor modificări la legea justiției și vor și retragerea legislației fiscale modificate din Parlament. Nu le convine nimic din ceea ce face guvernul în ultima perioadă. Vor și demisia președinților celor două camere ale Parlamentului. Au făcut dezastru în economie, dezastru în justiție. Au dus țara asta în prăpastie. Cât să mai tolerăm? Avem nevoie de legi mai bine făcute care să pedepsească răul, nu să-l încurajeze, să-l prescrie. Este inadmisibil ce se întâmplă. DNA să vină să vă ia! DNA să vină să vă ia! DNA să vină să vă ia! La Timișoara au loc manifestații de protest. De data aceasta s-au adunat în jur de 400 de oameni. Ei spun că nici ploaia și nici nisoarea, care cel mai probabil va cădea începând de luna viitoare, nu-i va face să renunțe la proteste și să rămână acasă. Da, vă dați seama că aș prefera să stau în casă, dar nu pot să stau atunci când văd că ni se insultă inteligența pur și simplu, prin negarea evidentului. De ce n-a ieșit toată lumea? Ceea ce se întâmplă este... e periculos, e îngrozitor, e de necrezut. Silențare! Silențare! Ole cu dragnea, omul de asimare! Miza ieșirii noastre aici este mult deasupra ploii. Suntem aici ca să luptăm pentru scoaterea PSD-ului de la putere, pentru scoaterea PSD-ului din Parlament, pentru scoaterea PSD-ului din timpul prezent al istoriei și al politicii românești. Nu vrem să fim conduși de hoți! Nu vrem să fim conduși de hoți! Nu vrem să fim conduși de hoți! Să aibă urechi și să audă. Nu? Să aibă ochi și să vadă și să tragă consecințele din... Nu poate să guverneze fără să se alinieze în întregime pe voința populației pe care o guvernează. Un guvern e un slujitor. Asta este un guvern. Nu e un stăpân.